Hai să spunem, de fapt, că toată ideea asta cu modificarea legislației privind dreptul de autor vine în urma presiunilor fantastice pe care le fac marile companii media. Pe de o parte avem ideea aia de piraterie, filme, muzică și așa mai departe, care sunt copiate fără dreptul celor care le-au produs, să spunem. Pe de altă parte avem tot felul de instituții media mari, publicații imense, obișnuite cu stilul de până acum, ăla în care publicai o foaie de ziar și nimeni nu putea să o copieze. Era și complicat să faci asta, că, vă rog, era complicat. Acum există Google, există Facebook, există tot felul de oameni care fac mixuri din conținut aflat sub dreptul de autor al altcuiva și toate lucrurile astea pun o presiune fantastică asupra vieții noastre și asupra modului în care înțelegem legislația și aplicarea ei în viața reală. Comunicarea nu mai are niciun fel de legătură cu hai să scriem o scrisoare și să o punem la poștă și să trimită nu știu unde sau hai să facem alte lucruri care nouă ni se păreau tradițional corecte. Pentru ei, comunicarea s-ar putea să însemne să mixeze o melodie și să facă mișto unul de altul. În viitor, dacă această propunere va intra în vigoare în forma actuală, dacă am vrea să facem share, spre exemplu, pe Facebook la un link, știți că acel link este preluat pe Facebook cu, se cheamă snippet. Facebook trage automat din site-ul respectiv o poză, dacă există poză, un titlu și o bucățică de text asociată cu respectivul articol. Tot acel snippet nu va mai putea fi posibil să-l share-uim pe Facebook decât dacă plătim o anumită sumă de bani, care nu știm cât o să fie, mare, mică și așa mai departe. Să spunem că scriu ceva pe Facebook, da? Poate că am în cap ce aș vrea să scriu pe Facebook, dar până în măsura în care m-am apucat să scriu efectiv pe Facebook, nu am un drept de autor asupra lucrurilor pe care le-am gândit. Da? Pentru că, hai să ne gândim puțin care e logica acestei reguli. În capul nostru sunt foarte multe idei și ce e interesant e că deocamdată, cel puțin până domnul Zuckerberg nu reușește să ne scoată mințile din cap și să le pună în Facebook, până la momentul ăla, nimeni nu poate să dovedească că în capul nostru a existat cu adevărat o idee sau nu. Asta e o primă parte. Și a doua parte e ce formă a avut acea idee în capul nostru. Prin urmare, singurul lucru pe care noi oamenii îl putem înțelege și proba într-o eventuală instanță de judecată, dacă ne-am judecat pe ideea respectivă, e doar expresia ideii, adică modul în care ea a fost, cum spune legea, fixată pe un suport. Că e suport material, că e suport digital, electronic și așa mai departe. S-ar putea întâmpla un soi de asanare, dacă vrei, a tipului de presă care se întâmplă acum în toată lumea și să rămână conținut de calitate scos la suprafață tocmai de eforturile astea ale cititorilor care îl susțin. Pe de altă parte, conținutul prost și ideea de fake news nu o să fie combătută de nicio culoare prin genul ăsta de inițiative, tocmai pentru că să faci fake news nu trebuie niște redactori extraordinari și de multe ori vorbim de redacții de un om sau doi oameni, adică nu e suficient să fii un număr într-o audiență la o emisiune TV sau să fii un număr într-un total de download-uri la un podcast sau un total de streaming-uri la podcastul respectiv. E important să spui părerea, pentru că dacă asculți și ești pasiv, asta nu înseamnă nimic. Asta înseamnă doar că ești la număr, unul dintre ei care plătesc taxe și atât. Și știi, mai era o discuție, nu știu cine a spus-o, era o chestie interesantă, că lucrurile rele nu se întâmplă din cauza oamenilor care fac lucruri rele, ci mai degrabă din cauza celor care stau și nu fac nimic. Și acum noi suntem exact în genul ăsta de situație.